Sinaxar, în această lună, în ziua a doua, facem pomenirea Sfântului Cuvios Tit, făcătorul de minuni. Cuviosul Tit a viețuit în timpul luptei împotriva sfintelor icoane. Sfântul Tit s-a călugărit de tânăr și a dobândit două mari virtuți, smerenia și ascultarea. În vremurile prigoanelor împotriva sfintelor icoane și a cinstirilor lor, Cuviosul Tit a stat tare și neclintit ca un adevărat stâlp al ortodoxiei și al Bisericii lui Hristos. Pentru marea sa dragoste, smerenie și curăție, Dumnezeu i-a dăruit darul facerii de minuni, atât în timpul vieții, cât și după trecerea sa la cele veșnice. Sfântul Cuvios Tit a adormit cu pace în veacul al nouălea. Cu ale lui sfinte rugăciuni, Doamne, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Locuitor pustiului și înger în trup, și de minuni făcător te-ai arătat, de Dumnezeu purtătorule, Părintele nostru Tit, cu postul, cu privegherea și cu rugăciunea cereștile daruri luând, vindeci pe cei bolnavi și sufletele celor ce aleargă la tine. Slavă celui ce ți-a dat